Salutare tuturor! Iată, Donald Trump a reușit să-l convingă din nou pe Zelensky să se întâlnească pe 28 decembrie. Pe 28 decembrie, mai sunt 2 zile până atunci, probabil la Casa Albă. Eu sper să nu fie o nouă cursă întinsă de către acest președinte american pro-rus, demonstrat pro-rus, care are emisarul, trimisul special, Steve Witkoff. Nu mai are nevoie de nicio prezentare a acel țopârlan imobiliar, pentru că, așa cum știm, dincolo de faptul că are străbunici de origine rusă, este un adevărat avocat și susținător al intereselor Rusiei, al intereselor lui Putin. Eu nu văd ce lucruri bune pot apărea din această întâlnire de poimâine din Statele Unite ale Americii. Poate că Donald Trump va fi un pic mai temperat, deși acest lucru, din nou, urmărind ultimul an de politică externă al Statelor Unite ale Americii, care efectiv au adus Statelor Unite ale Americii o imagine foarte, foarte proastă în lumea liberă, pentru că nici țările europene, nici Ucraina nu au fost deloc avantajate de politica externă a lui Trump. Dimpotrivă, există așa un resentiment, niște resentimente ale europenilor față de Statele Unite ale Americii, față de administrația Trump, administrația de la Casa Albă a Statelor Unite ale Americii, încât stau să mă întreb dacă, Doamne ferește, mâine ar izbucni un război în Taiwan, cine din lumea liberă s-ar mai alătura Statelor Unite? Cu siguranță Europa nu, pentru că europenii au văzut în acest an bătaia de joc pe care Donald Krasnov Trump a promovat-o în mod continuu, fără oprire, fie prin oamenii lui, fie el personal intrând în tot felul de jocuri din acestea de imagine, de la momentul întinderii covorului roșu pentru criminalul de război Putin în Alaska, culminând cu acea bătaie de joc din biroul Oval la adresa lui Zelensky și a Ucrainei, vă aduceți foarte bine aminte, și lucrurile astea nu se vor uita ușor de către Europa. Va trebui decenii la rând ca America să spele această imagine foarte proastă pe care au lăsat-o, dar eu cred că anul viitor, în 2026, va fi un an mult mai bun pentru Europa, pentru că Trump va pierde alegerile și va pierde majoritatea în Congres. Ăsta va fi primul lucru important. Al doilea lucru important, cred că Putin nu mai prinde 2027, eu cred că în 2026 va fi rezolvat, ori de oamenii lui, ori își va da demisia, va pleca, va fugi undeva pe o insulă, pentru că Rusia, dacă prețul petrolului rămâne în felul în care este acum, sau chiar mai rău pentru Rusia și scade cu 10-15 dolari, așa cum prevăd unii specialiști, atunci Rusia intră într-un faliment răsunător, mai răsunător decât cel din 1991. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: multe se pot decide înainte de anul nou. Zelensky spune că el și Trump intenționează să se întâlnească în viitorul apropiat. Putin a declarat interesul, bineînțeles, față de propunerea Statelor Unite ale Americii în gestionarea în comun a centralei nucleare ucrainene, Zaporojie, fără participarea Ucrainei. Deci, cumva, Hitler și Stalin, de acum 85 de ani, s-au reîntâlnit și au dat mâna pe sub masă, da? Și zic, hai să luăm noi centrala ucraineană Zaporojie.
Asta este lumea în care trăim, dar eu cred că nu o să le ajute Dumnezeu în 2026. Avioane de vânătoare poloneze au interceptat avioanele de recunoaștere rusești, în timp ce sonde meteo din Belarus au încălcat spațiul aerian polonez. Știm și că în România 2 avioane de vânătoare F-16 au fost trimise pentru a intercepta niște drone rusești care au atacat în sud, au atacat Odessa azi noapte. Încă nu sunt informații, la momentul realizării acestui material, nu sunt informații foarte concludente în acest sens. Sper ca aceste drone să fi fost doborâte sau cumva să nu ridicăm așa aviația militară la orice fâs pe care rușii îl trag. Forțele aeriene ucrainene au atacat rafinăria de petrol din Novoșahtinsk cu rachete Storm Shadow. Avem imagini foarte, foarte concludente cu acest atac ucrainean asupra rafinăriei de petrol rusești cu rachete Storm Shadow și este vestea bună pe ziua de astăzi. Putin și-a declarat interesul pentru propunerea SUA de gestionare în comun a centralei nucleare ucrainene de la Zaporojie. Publicația rusă notează că Putin a menționat situația din jurul centralei nucleare din Zaporojie la o întâlnire cu reprezentanța ai mediului de afaceri. El a declarat că problema administrării comune a instalației fără participarea Ucrainei este discutată cu Statele Unite. În plus, liderul rus a clarificat că partea americană ar fi interesată de organizarea resurselor miniere ale companiei din Zaporojie. Deci lucrul ăsta este de o gravitate fantastică. Asta demonstrează că Statele Unite ale Americii, sub conducerea lui Donald Krasnov Trump, sunt un stat prăduitor, pus pe jaf. Nu știu ce se va întâmpla în Venezuela, dar văd că Trump ăsta o ține tot paia langa, am văzut că implică și anumite lucruri grave, teritorii europene ale Danemarcei din Groenlanda, și mi se pare că Statele Unite ale Americii în momentul de față nu doar că se fac de râs la nivel internațional, dar nu mai au nicio credibilitate față de parteneri. Dimpotrivă, după părerea mea, Statele Unite ale Americii și-au pierdut partenerii. În caz că, China atacă Taiwanul, așa cum vă spuneam, ei vor fi lăsați în fundul gol, probabil vor participa la apărarea Taiwanului Japonia și Coreea de Sud. În rest, din Europa, nu o să vedeți asemenea lucruri. Să sperăm că China nu atacă Taiwanul, dar ăsta este un lucru foarte grav care trebuie menționat. Statele Unite ale Americii nu mai au parteneri europeni. Și nici Europa așa da seama că nu se mai poate bizui pe Statele Unite ale Americii. Având în vedere aceste lucruri evidente, clare, revizionism, da? Asta este un revizionism pe care Trump îl alimentează, revizionismul rusesc și împărțirea sferelor de influență, care am crezut noi acum 85 de ani că a fost istorie, de iată că este înviat și în ziua de astăzi. Putin a declarat că Rusia, aflată în negocierile cu SUA, continuă să ceară transferul întregului teritoriu al Donbasului, pe care nu a reușit să-l cucerească. Iată liniile defensive ucrainene din est. Da? Așa arată, cu 3 șanțuri antitank, 3 rânduri de dinți de dragon și a numărat cineva vreo 21 de rânduri, 21 de rânduri de sârmă ghimpată, da? De-aia rușii tot o țin langa cu Donbassul, ca să predea ucrainenii restul de Donbass, pentru că rușilor, ca să cucerească această linie, le-ar trebui probabil încă 1 milion de oameni, da? Pierderi irecuperabile pentru ruși, pierderi pe care rușii în acest moment nu și le pot permite, da?
Este o linie care se întinde pe zeci de kilometri, da? Este o linie foarte, foarte puternic apărată de către ucraineni, care, așa cum vă spuneam, ar provoca niște pierderi foarte, foarte mari rușilor și rușii cu siguranță știu toate aceste lucruri, știu toate aceste detalii și de aia fac presiune pe predarea Donbasului. Dar să mergem noi mai departe. În timpul unei întâlniri online cu jurnaliștii, sâmbătă, președintele Zelensky a anunțat că Ucraina a transmis Statelor Unite opiniile sale cu privire la chestiunile pentru care nu s-a ajuns încă la un compromis în negocierile pentru un acord de pace cu Rusia. Printre aceste chestiuni se numără, bineînțeles, și centrala nucleară din Zaporojie și firma aceasta, compania aceasta de energie, Zaporojie, care reușește să extragă minerale pe care Donald Trump le vrea. Foarte, foarte urât din partea lui Trump că se pretează și bagă Statele Unite într-o asemenea mizerie. Avioane de vânătoare poloneze au interceptat avioane de recunoaștere rusești, în timp ce sonde meteorologice din Belarus au încălcat spațiul aerian polonez. Aviația poloneză a interceptat un avion de recunoaștere rusesc deasupra Mării Baltice, iar baloanele acestea meteo din Belarus au încălcat spațiul aerian polonez. Comandamentul operațional al forțelor armate ale Poloniei a raportat aceste evenimente în dimineața zilei de 25 decembrie, când avioane de vânătoare poloneze au fost ridicate să intercepteze avionul de recunoaștere rusesc deasupra apelor internaționale ale Mării Baltice. Echipajele aeriene poloneze au identificat vizual obiectul zburător și l-au escortat în afara zonei de responsabilitate. Aeronava rusească zbura în imediată apropiere a granițelor spațiului aerian polonez. În același timp, cu o seară înainte, radarul polonez a detectat intrarea unei aeronave necunoscute în spațiul aerian polonez din direcția Belarusului. Sistemele de supraveghere radar au monitorizat continuu zborul acestora. După o analiză detaliată, experții au concluzionat că obiectele erau probabil baloane, sonde meteo introduse ilegal, care se deplasau în funcție de direcția și viteza vântului. Din motive de siguranță, o parte din spațiul aerian de deasupra regiunii Podalskaie a fost închisă temporar aviației civile. Și vedem în această imagine avionul rusesc Il-20, care este responsabil, se pare, cu această încălcare a spațiului aerian polonez. Iată o veste foarte bună. Forțele aeriene ucrainene au atacat rafineria de petrol din Novoșahtinsk cu rachete Storm Shadow. Un incendiu masiv a izbucnit la o rafinerie de petrol din Novoșahtinsk, regiunea Rostov, ca urmare a unui atac cu rachete de croazieră Storm Shadow. O imagine cu incendiu și fumul deasupra locului atacului a fost publicată de către canalele de Telegram Rostov și Region News. În același timp, statul major general al forțelor armate ale Ucrainei a confirmat atacul asupra rafinăriei și utilizarea rachetelor de croazieră Storm Shadow. Potrivit unei surse rusești, o alertă de rachete a fost emisă în regiunea Rostov înainte de explozie și apariția fumului. Iată. În același timp, locuitorii au raportat că au auzit aproximativ 10 explozii și un zumzet ciudat similar cu sunetul unui motor de rachetă. Ulterior, statul major general a raportat că forțele armate ale Ucrainei au lansat cu succes un atac cu rachete de croazieră lansate din aer de tip Storm Shadow. Trebuie menționat că rafinăria de petrol Novoșahtinsk este o instalație operațională situată în apropierea orașului Novoșahtinsk. Este una dintre cele mai mari rafinării de petrol din sudul Rusiei și singura întreprindere de prelucrare a petrolului din regiunea Rostov. Capacitatea proiectată a rafinăriei de petrol este estimată la 7,5 milioane de tone de țiței pe an, echivalentul a aproximativ 112-115 mii de barili pe zi. Cu toate acestea,
Unele surse citează o valoare cuprinsă între 5,6 și 7,5 milioane de tone de petrol de țiței pe an. Conform informațiilor publice, rafinăria a procesat aproximativ 3 milioane de tone de țiței în 2024. Aici este un nene din Rusia care ne povestește cum ucrainenii au lovit cu rachete această rafinărie de petrol din Novoșahtinsk. Cu toate acestea, operațiunile acestei rafinării la scară largă au fost împiedicate de atacuri frecvente cu drone și alte daune aduse echipamentelor în timpul luptelor. Rafinăria de petrol din Novoșahtinsk desfășoară procesarea completă a petrolului și produce produse petroliere majore, inclusiv motorină, benzină pentru motoare Euro 5, păcură combustibil marin și pentru cuptoare, precum și alte produse derivate. Este dotată cu tehnologii pentru producerea de combustibil mai curat, care îndeplinește standarde înalte de mediu. Rafinăria este conectată la conductele principale de petrol prin sistemul Transneft, precum și la liniile de acces feroviar, asigurând aprovizionarea cu țiței și transportul produselor finite pe căi ferate și pe apă printr-un terminal pe râul Don. Rafinăria a fost atacată de mai multe ori de către forțele de apărare ale Ucrainei, datorită importanței sale pentru industria de apărare rusească. Multe se pot decide înainte de anul nou, spune Zelensky, și spunând că el și Trump intenționează să se întâlnească în viitorul apropiat. Este vorba despre data de 28 decembrie. Eu sper din nou, o spun, cu responsabilitate, să nu cadă din nou într-o nouă capcană a lui Trump. Zelensky a declarat că Ucraina și SUA au convenit să se întâlnească în viitorul apropiat, sugerând că ar putea exista progrese în discuțiile de pace pentru a pune capăt războiului purtat de către Rusia înainte de anul nou. Nu pierdem nicio zi, am convenit asupra unei întâlniri la cel mai înalt nivel cu președintele Trump în viitorul apropiat, a scris Zelensky pe X pe data de 26 decembrie, adică astăzi, în urma unei actualizări de la Rustem Umerov, principalul trimis al Ucrainei la discuțiile de pace conduse de SUA și șeful Consiliului Național de Apărare și Securitate. Multe se pot decide înainte de anul nou, a spus el. Cu zi înainte, Zelensky a avut o convorbire telefonică de aproape o oră cu trimișii speciali al lui Trump, Steve Witkoff și Jared Kushner, pentru a discuta mai multe detalii substanțiale ale discuțiilor de pace în curs, a declarat președintele pe 25 decembrie. Lucrăm cu adevărat non-stop pentru a aduce mai aproape sfârșitul acestui război brutal a Rusiei împotriva Ucrainei și pentru a ne asigura că toate documentele și măsurile sunt realiste, eficiente și fiabile, a declarat Zelensky pe rețelele de socializare după apel. Sper că acordurile de Crăciun de astăzi și ideile pe care le-am discutat să devină, sper că acordurile de Crăciun de astăzi și ideile pe care le-am discutat se vor dovedi utile, a adăugat Zelensky, fără a oferi detalii despre ce s-a convenit. În discursul său de seară de Crăciun, Zelensky a declarat că unele documente sunt deja pregătite, din câte văd eu, sunt aproape gata, iar unele documente sunt complet pregătite. Desigur, mai sunt de lucru în privința problemelor sensibile. După săptămâni de discuții între Kiev și Washington, Zelensky a dezvăluit pe 23 decembrie un proiect al planului de pace revizuit pentru a pune capăt războiului de amploare al Rusiei. Planul inițial de 28 de puncte, care a împins efectiv Ucraina spre capitulare, a fost reelaborat într-un cadru de 20 de puncte, cu care știm foarte bine, Rusia nu este de acord. Trecem la ziua 1402 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 840 de militari, 3 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 74 de sisteme de artilerie, un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind să doboare 537 de drone rusești. Hai să vedem și hărțile Deep State. Sunt actualizate până la data de
24 în momentul de față, rămân pe 24 și dăm un ochi în regiunea de sud, în Herson, vedem că n-au existat modificări. De asemenea, în Zaporojie, așa cum se poate observa, n-au existat modificări în ultimele 24 de ore. Mergem mai departe și observăm că în Punga, Pokrov, Smârnograd, rușii au avut un avans destul de important. Vorbim de aproximativ 3-4 km pătrați către Mârnograd, așa cum se poate observa din această imagine. În zona Chasov Yar, Siversk, așa cum se poate observa, n-au existat modificări ale fronturilor. În Kupiansk, din păcate, observăm că este aceeași situație, cu rușii încă apar pe hartă în două locuri, deținând aproximativ 10% din Kupiansk, cu toate că Zelenski ne spune că a ocupat întregul oraș. La Vovchansk observăm că rușii au reușit de asemenea un nou avans de aproximativ 2 km pătrați la vest și la est de Vovchansk. Nu este un avans mare, dar observăm că un avans de asemenea rusesc este înregistrat în regiunea Sumă, da, curs Sumă, în Kostiantinivka. Observăm că este un avans de aproximativ 10 km pătrați, din câte văd eu aici. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 24 decembrie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Zelenski a lansat pe 23 decembrie cel mai recent plan de pace SUA-Ucraina, Europa, în 20 de puncte, pe care Statele Unite îl vor prezenta, se pare, Rusiei. Kremlinul va trebui să facă compromisuri în ceea ce privește cerințele pe care le-a formulat de mult timp, inclusiv multe care sunt incompatibile nu doar cu cel mai recent plan de pace în 20 de puncte, ci și cu planul inițial în 28 de puncte. Declarațiile deputaților Dumei de Stat a Rusiei și ale surselor din interiorul Rusiei despre probabila nemulțumire a Rusiei față de cele mai recente propuneri sunt în concordanță cu declarațiile și mesajele Kremlinului din ultimele săptămâni cu privire la cerințele și poziția de negociere intransigentă a Rusiei. Bloggerii militari ruși afiliați Kremlinului recunosc succese semnificative ale Ucrainei în direcția Kupiansk și critică Kremlinul și comandamentul militar rusesc pentru furnizarea de rapoarte false de pe câmpul de luptă. Și vedeți în această imagine harta Kupianskului la data de 24 decembrie, în care se observă că rușii sunt încercuiți în acea zonă din Kupiansk, în sudul Kupianskului, și în detaliu se vedea și mai bine acest lucru. Critica pe scară largă a bloggerilor militari ruși la adresa afirmațiilor false și exagerate ale Kremlinului și ale comandamentului militar din Kupiansk, comandamentul rus din Kupiansk, expune în continuare modul în care efortul rusesc de război cognitiv în curs își propune să prezinte apărarea ucraineană ca fiind pe punctul de a colapsa și victoriile majore rusești de pe câmpul de luptă ca fiind inevitabile, care nu reflectă realitățile câmpului de luptă, bineînțeles. Bloggerii militari ruși au recunoscut de asemenea că eșecurile Rusiei la Kupiansk indică faptul că Rusia nu are suficiente forțe umane sau materiale pentru a învinge iminent partea de nord a centurii fortărețelor, continuând în același timp operațiunile ofensive în alte părți. Forțele ruse continuă să atace infrastructura energetică din Ucraina și au vizat în special infrastructura critică din regiunea Chernigov în noaptea de 23 spre 24 decembrie. Și vedem în această imagine acest tabel cu loviturile cu drone și rachete rusești asupra Ucrainei de la 1 ianuarie până la 24 decembrie 2025. Și vedem în acest moment și regiunile care au fost țintite de către Rusia pe data de 23 și 24 decembrie. Forțele ucrainene au avansat recent lângă Pokrovsk, iar forțele rusești au avansat recent lângă Huliaiopole. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului.
la data de 24 decembrie cu regiunea Sumă, Kharkiv, Vovchansk, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Pokrovsk și Mârnograd, Dnepropetrovsk, Zaporojie, estul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!